Frumoși mei lei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iulie. Știu că am lipsit o grămadă de timp fără să dau niciun semn de viață, dar la noi a fost și este în continuare dezastru cu căldurile. Creierul meu n-a funcționat sub nicio formă, nu eram capabilă să fac absolut nimic, așa că am zis, aia e, nu fac. Da. Îmi pare rău că vin târziu cu etalările, dar nu, n-am fost capabilă. Nu sunt robot, dragii mei. Hai să vedem. Mesajele bonus pentru luna iulie, pentru toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în leu, bineînțeles. Primul, al doilea și al treilea mesaj. La capătul cărților avem flexibilitate. Primul mesaj, hai să-l numim așa, cel mai principal, ar fi: fii cât mai flexibil în această perioadă, dragă leu. Încearcă să te adaptezi perioadei prin care treci. Știu că am zis că fac material și despre Jupiter în leu, Chiron în Taur, că au fost aceste intrări ale acestor planete, acestor energii, dar tot din cauza căldurii nu mi-a funcționat chipul. Continuăm. Avem iartă-te. Acum, iartă-te, accentul e pe tine, e vorba de a renunța la ceva ce spui despre tine. Asta îmi vine să transmit. Hai să vedem mai exact la ce se referă. Ce ar trebui să ierți la tine? Pajul de cupe și optul de spade. Poate că aici vorbim despre această parte copilăroasă din tine. Iartă-te din cauza faptului că de foarte multe ori poate ai fost prea vulnerabil sau ți-ai arătat vulnerabilitatea emoțională sau ai fost prea inocent în anumite momente din viața ta. Ai crezut anumite lucruri care poate intuitiv tu știai că n-au cum să fie adevărate, însă le-ai crezut. Cumva aici avem imaginea celui care a pus botul la vrăjală. Da, știu că sunt anumite expresii pe care le spun care, nu prea sunt frumos acceptate, nu sunt acceptate de urechea noastră, o sună urât, bineînțeles, dar mie îmi place să vorbesc popular pe românește, iar aici avem o certă, un cerc vicios, un cerc vicios în care, nu vreau să spun mulți dintre lei, însă unii dintre lei s-au învârtit în acest cerc vicios al inocenței, a vulnerabilității emoționale, a superficialității emoționale. De ce nu? Pentru că pajii sunt superficialități, da? Pe care le avem din punct de vedere emoțional, adică dăruim așa un pic, da? Nu facem prea mari eforturi. Depinde de la caz la caz. Așadar, indiferent despre ce capcană vorbim, dezleagă-te de ea. Eliberează-te din această capcană proprie în care singur te-ai băgat, singur ai acceptat să stai acolo, da? Nu te-a obligat nimeni, pentru că optul de spade reprezintă sau este și figura liberului arbitru. Atunci când noi conștientizăm un lucru pe care l-am făcut, da? Un anume comportament, un anume tipar comportamental, avem puterea de decizie, avem liberul arbitru să decidem: nu mai vreau să fiu așa, nu mai vreau să mă comport așa, nu mai vreau să rămân aici unde sunt cumva, mă simt ca la pușcărie, mă simt legat de mâini, de picioare și așa mai departe, da? Iartă-te pentru toate aceste lucruri, eliberează-te de ele și
Aici, de aia spun că e momentul să începi să devii mai, să te adaptezi noi vieți, cum ar veni. Să ieși de aici, din buclă și să te redresezi cumva. Avem încredere, următorul mesaj. Ok, hai să vedem la ce se referă. 7 de bâte și 2 de bâte. E ca și cum vi se spune să aveți încredere în ceea ce, nu în ceea ce gândiți, ci în modul în care gândiți. Crede că, nu vreau să fiu înțeleasă greșit, rectific ce am zis. În această carte avem imaginea coerenței pentru mine, da? Eu așa simt că încearcă această carte să transmită ceea ce vedem în această imagine simbolică. O persoană care are o lumină aici deasupra capului, care reprezintă simbolic mintea noastră, activitatea noastră mentală sau modul în care noi gândim. Aici, în mijloc, avem o altă lumină care reprezintă simbolic vorbind ceea ce noi simțim sau intuim. Și aceste două energii, aceste două globuri de lumină din jurul acestei persoane reprezintă ceea ce percepem senzorial, da? Pentru mine ar fi cele 5 simțuri. Băi, frate, gândesc, da? Cele 5 simțuri ce înseamnă? Tot capul. Văd, aud, miros, gust. Inima înseamnă intuiesc. Aici e vorba despre ok. Mintea cu inima trebuie să fie în coerență și să transmită coerență, cumva. În momentul în care suntem coerenți în ceea ce gândim, ceea ce percepem, ceea ce simțim și ceea ce exteriorizăm, nu are cum să nu avem cum să spunem că trăim limitați sau în blocaje, da? Pentru că suntem coerenți. Știm modul în care noi gândim, știm modul în care noi simțim sau știm ce simțim, știm ce percepem în jurul nostru de la ceilalți, știm lucrurile astea. E bine, aici această stare de coerență ne dă încredere. Da? Ne face să avem încredere în noi, în instinctul nostru și în ceea ce noi simțim, gândim și așa mai departe. Ce se întâmplă aici este că există încă un soi de neîncredere sau limitare. Tu nu ai încredere că gândești bine, tu nu ai încredere că simți, că ceea ce simți este ok, tu nu ai încredere în ceea ce percepi, e ca și cum nu cred. Aici avem un refuz sau este imaginea simbolică a celui care este în defensivă, în apărare. Nu cred că persoanele din jurul meu pot să... nu cred că pot să am încredere în persoanele din jurul meu. Nu cred că ceea ce eu gândesc e bine. Nu cred că ceea ce eu simt este în concordanță cu ceea ce este în exterior, cu ceea ce există în exterior. Și multe altele nu cred, da? Aici există o limitare. Aici vorbim despre încredere, iar aici vorbim despre neîncredere. Nu cred în faptul că dacă eu am încredere în mine, totul va ieși bine sau planurile mele vor ajunge la împlinire. Deci aici e vorba de necredință. Mesajul este crede în tine. Nu te mai autosabota, nu te mai limita, nu-ți mai limita, mie vine să spun viitorul. Doiul de bâte este cartea celui care este o carte ambițiosului, zic eu. Este cartea celui care, băi, are ce-i trebuie în ziua de azi, dar vrea mai mult. Dar se simte limitat să ajungă la acel mai mult, da?
De ce? Pentru că nu crede în el, pentru că nu crede în viață, pentru că nu crede în oameni, pentru că nu crede în puncte, în ce nu credeți. Voi știți în ce nu credeți. Nu cred că pot să rezolv problema cu care mă confrunt. De ce nu cred? Care sunt limitările tale? De ce nu crezi că poți rezolva? Poate din cauza că nu ești ambițios, ești ambițios doar la suprafață, doar superficial, vreau să fac aia, vreau o relație frumoasă, vreau, habar n-am, vreau, nu știu, ce te ține pe loc? Poate ești doar vreau, dar fără să faci eforturi, aici deja, nu știu să zic, ți se cere flexibilitate, tu știi. Na. Primii pași. Ești invitat să faci primii pași către ceea ce tu îți dorești. Wow, ia uite, s-au și întors. 9 de spade și diavolul. Fă primii pași în a scăpa odată de toate gândurile astea obsesive. Ce înseamnă gânduri obsesive? Aici vorbim despre anumite lucruri, anumite gânduri toxice pe care le ai și poate că, da, eu nu știu dacă e vorba de faptul că ești, nu-ți dai seama, nu cred că e vorba despre asta. Aici avem o mentalitate extremă, extremistă, o mentalitate toxică, avem acel gen de mentalitate în care nu, pesimist e puțin spus. Este persoana care vede totul negru. Nu există nimic care să o scoată din această mentalitate în care nimic care să-i schimbe părerea, da? Deci este genul de gândire toxică la nivel de foarte multe frici, obsesii. În ce sens? Sunt o persoană obsedată. Sunt foarte posesivă, sunt foarte geloasă, sunt foarte critică, sunt foarte manipulatoare, sunt foarte iluzii aici, foarte multe iluzii, da? Mă mint singur că fac, că sunt, că pot, că voi avea, că îmi place aia, că nu-mi place alaltă. Aici putem să vorbim despre persoane care au inclusiv gânduri din astea sadomaso, deci aici putem să vorbim despre, putem să intrăm în foarte multe lucruri. Deci aici vorbim despre persoane care au, pe o parte, o mentalitate extrem de negativistă, da? Deci de-aia zic că pesimismul este puțin spus. Vorbim despre persoane care fac din țânțar armăsar, văd totul negru, toate persoanele din jurul lor sunt periculoase, toate persoanele, situațiile sunt, nu știu cum, toată lumea vrea să mă mintă, să mă manipuleze, să se folosească de mine, da? Vor să mă prostească, mă mint. Deci aici e vorba despre dus într-o extremă extraordinară. Iar din punct de vedere sexual sunt persoane care au niște nevoi sexuale neîntâlnite la fiecare pas și aici vorbim despre, ok, eu dacă sunt o persoană care am nevoi de genul ăsta, nu voi găsi niciodată pe nimeni care să mi le satisfacă și aici trăiesc într-o mare dramă mentală sau de ce nu trăiesc, un alt aspect poate să fie trăiesc în frici. Sunt plină de traume, dar e povestea mea, pentru că eu o exagerez. Ce-i mai rău, da? Am trecut prin toate problemele, traumele posibile, deci aici vorbim despre un alt tip de extremism mental în care eu sunt cea mai traumatizată, pe mine toată lumea m-a părăsit, n-am avut părinți care au avut grijă de mine, nu, deci totul negru, urât, oribil.
Aici fă primii pași, ți se spune. Ieși de aici, din bucla asta. Deci aici vorbim despre două bucle. Două bucle în care una are legătură cu partea emoțională, alta are legătură cu partea mentală. Da? Și ambele mesaje sunt: fă primii pași, da? Să ieși de acolo, sau cel puțin să nu mai exagerezi, că nu e totul chiar atât de negru aici, ca și cum, bă, dracu, nu e chiar așa de negru, frate. Nu toată lumea de pe globul ăsta este nu toate persoanele sunt toxice, nu toate persoanele sunt oribile, nu toate persoanele vor să te mintă, nu toate vor să te manipuleze, nu toate vor să puncte, da? Nu toate, nu mai băga pe toată lumea în aceeași oală. Leul este o zodie fixă, este fixist, da? Iar aici, iartă-te, eliberează-te, fă primii pași, ieși de acolo, și aici, iartă-te, ieși de acolo, eliberează-te de bucla asta în care ai pus botul la toate vrăjelile, că poate de-aia ai ajuns în această stare în care să exagerezi că toate persoanele au ceva cu tine și vor ceva de la tine și vor să-ți facă ție numai traume și alte, da? Deci aici, când o să începi să ai încredere în oameni, în tine, când o să-ți depășești tu aceste limite, când o să îți pui cu adevărat ambiția să dai cu pumnul masă, tu în fața ta, nu în fața altuia, că suntem foarte buni să dăm cu pumnul masă în fața altora, da? Și leul este în astrologie, este arhetipul protagonistului, da? Leul trebuie să fie centrul universului și buricul pământului, pentru că așa e născut, cu această energie interioară, da? Ei bine, în momentul în care eu conștientizez că vreau să fiu, da, eu leoaică, vreau să fiu centrul atenției în casa mea, în viața mea, în relația mea și așa mai departe. Eu vreau să fiu protagonistă, ok, sunt protagonistă, dar nu pot să fiu protagonistă dacă eu nu știu ce. Nu că nu știu, nu accept, că aici, insist, e un refuz. Eu nu accept despre mine că poate modul în care eu gândesc, că dacă stau eu puțin să reflectez, poate nu e tocmai acel mod sănătos de a gândi, da? Din ce văd aici în această etalare, zic. Și insist, această etalare nu e pentru toată lumea, e doar pentru cei care se regăsesc în aceste stări, pentru că în comentarii poate să apară o persoană din zodia leului care nu are gânduri de genul ăsta și să întrântească moci în fasole și să-mi zică: vorbești prostii, eu nu sunt așa. Nu, pentru că aici vorbim doar despre cei care au aceste obsesii, gânduri destructive și prăpăstioase și care trăiesc într-o buclă de ceva vreme, da? Care nu au o coerență mentală în care să se auto-observe pe ei înșiși. Da? Deci aici vorbim despre aceste persoane care nu își pun la îndoială modul în care ei gândesc, nu își pun la îndoială modul în care ei se conectează cu o altă persoană, pun botul la vrăjelile altora, da? Sau au pus botul la vrăjelile altora, au intrat într-o buclă în care toată lumea îmi face, toată lumea se folosește de mine, toată lumea bla bla bla, și aici vorbim despre, ok, asta te frânează. Până când o să mai refuzi să vezi tu, de fapt, ce vibrezi? Când o să îți pui ambiția, da? Să-ți depășești limitele și să începi să lucrezi la tine, să ai încredere în tine ca om și să lupți pentru ceea ce tu îți dorești. Nu să stai în bucle, nu să stai să te plângi, nu să stai să continui să mai pui botul la vrăjelile altora și să nu te individualizez, că degeaba vreau eu să fiu, insist, mă întorc înapoi, dacă degeaba vreau eu să fiu protagonist în viața mea, dacă eu nu mă frânez pe mine, că nu pot să fiu buricul pământului întotdeauna, da?
Nu sunt perfectă, trebuie să văd că nu sunt perfectă. Trebuie să văd că poate, în afară de a vrea să fiu eu cea mai protagonistă și strălucitoare din viața mea, alte ambiții n-am. Altceva nu-mi doresc. Ăsta vrea mai mult. Da? Aici e vorba despre a ieși dintr-o buclă obsesivă în care trăiți unii dintre voi, a învăța să deveniți mai flexibili, pentru că fixismul și extremismul nu aduce nimic bun în viața noastră. Nu pot să zic altceva. Și a învăța să ne eliberăm de ceea ce vedem că ne ține pe loc. Ce te ține pe loc? Ce te frânează? Singurul lucru pe care eu îl văd în această etalare că vă frânează sunt aceste gânduri. Această mentalitate destructivă pe care ați dobândit-o în urma experiențelor. Aici avem imaginea unei persoane care pare că este extrem de încrezătoare. Dar nu încrezătoare neapărat în propriile forțe, ci încrezătoare în noul drum. Pentru că aici avem ca un drum, da? Ca o șosea. Această persoană e deschisă către a începe o nouă viață. De aia mesajul este primul pas, primii pași. E nevoie doar să faci primii pași cu îndrăzneală, da? Ca să poți să te debarasezi de această închisoare mentală destructivă și obsesivă și prăpăstioasă. Nu pot să spun altceva. Da, nu știu ce să zic, dragii mei. Foarte cu multe întorsături aceste mesaje. Da, cred că această etalare merită ascultată de mai multe ori și luată pe bucățele, pentru că mesajele au fost, hai să spunem așa, am sărit de la unul la altul, pentru că nu, asta am simțit. Eu știți că ceea ce simt aia spun. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Vă aștept la comentarii în cazul în care e ceva ce nu ce a sunat poate, nu știu, incoerent, habar n-am. Sau s-a interpretat diferit. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!